Salut tuturor! Astăzi, adică în videoclipul de astăzi, vă voi spune top 13 youtuberi ai mei preferați și voi puteți să spuneți care sunt youtuberii voștri preferați. În comentarii, desigur, că nu aveți altundeva. Nu uitați să vă abonați, să dați like la acest videoclip și să începem. Primul youtuber este Andreea Băstăneca, chiar dacă este influencer, nu contează dacă e vedetă, influencer, youtuber. Și vă rog frumos, hai să încercăm să nu-i mai dăm hate ei, ok? A fost o perioadă în care am jignit-o, dar acum este momentul să ne oprim. Următorul youtuber este Erica Isaac, desigur. Este o persoană foarte frumoasă și drăguță. Și o mai avem pe Iorga. O ador. Eu sunt fana ei, numărul nu știu a câtelea, cred că 1. Da. Sigur 1. Următorii sunt frații Munteanu. Când eram mică mă uitam la ei, încă mai uit, dar cât de cât. Dar oricum, îmi plac videoclipurile lor. Următorul este Teo10. Îmi place foarte mult videoclipurile pentru că unele sunt horror, altele sunt amuzante. Da, deci îmi plac videoclipurile lui. Și cum se comportă cu abonații și cu fanii, îmi place foarte mult. Următorul youtuber este Cesima, desigur că este fată foarte finuță, drăguță și frumoasă, cum să nu fie frumoasă. Toți știm că toți suntem frumoși, dar în fine. Următorul youtuber este Andra Gogana, sigur, pentru că îmi place foarte mult vocea ei, cum postează și videoclipuri are, cum vorbește cu fanii, cu abonații, cu tot îmi place. Următorul youtuber este Smiley, desigur, îl vedeți și aici în poză. Apropo, cred că tuturor îi place cum cântă el, cum cântă el, Doamne mă bâlbăi, Doamne ferește! Următorul youtuber este Annabelle Goi și ce îmi place la ea, nu știu, îmi place foarte mult că și-o numit fanii unicorni. Uneori spune dragilor, dar na. Următorul youtuber este Iuliana Beregoi, care e soră cu Ana Beregoi și le-a dormit toate. Următorul youtuber este Gami, care îmi place cum postează, doar că nu m-am uitat de mult la videoclipurile lui, cred că de o lună sau nu știu. Bun. Și nu știu ce mai îmi place la el, nu știu. Da, asta e viața. Următorul youtuber este Shelly, îl vedeți aici în imagine. Și ultimul youtuber este Pisica. O știți? Dacă nu știți, este aici în imagine, dragii mei. Cam atât cu videoclipul de astăzi. Vreau să vă întreb ceva. Cum vreți să vă numesc? Spre exemplu, eu aveam un cont, care v-am mai zis de el, care înainte spuneam abonați, îi spuneam diamant. Stai, nu știu cum să spun. Spuneam ceva cu diamant. Îi făceam diamant. Nu știu cum să spun, scrieți voi în comentarii. Dar acum vreau să vă numesc altcumva. Vreau să-mi spuneți în comentarii cum ați vrea voi să vă numesc. Să vă spun, dragilor, e prea simplu, nu?